Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Vreau să analizez puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Nu uita că este o citire generală și e posibil să rezonezi sau nu cu ea. O să te rog să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc. Să vedem puțin prezentul, dar și viitorul acestei situații la care o să te rog să te concentrezi foarte mult în acest moment în care eu amestec cărțile. Bun, și se pare că a început citirea. Hai să vedem ce se întâmplă. Wow! Treci printr-o etapă de schimbări foarte mari în acest moment. Tu în acest moment treci printr-o etapă de schimbări mari. Wow! Dacă ești într-o relație, până acum văd că lucrurile se schimbă enorm de mult în viața ta, se vor clarifica foarte multe chestii. Wow! În primul rând avem împăratul la baza pachetului, care vorbește despre o legătură cu zodia Berbec, dar simt aici să transmit faptul că lucrurile deja sunt decise în situația în care tu te afli. Asta e clar. 7 de bâte. E cineva aici care nu acceptă niște reguli. Poate e cineva care a dat un termen, a spus că dacă până pe data respectivă nu mi-aduci actele sau nu rezolv problema, nu vii la muncă sau nu știu, nu ne vedem, se termină. Și cam nu știu cum să vă spun, dar se cam termină aici ceva. Chiar se cam termină. Și e o decizie, uite, legată de o femeie sau de o rivală. Aici mă pot referi și la o persoană care e în plus în viața ta. Cineva care dorește aceeași poziție pe care tu o ocupi la locul de muncă. Sau e vorba de o a treia persoană într-o relație. În primul rând, în momentul de față, avem cavalerul de bâte și cu marele preot. Multă pasiune văd aici între voi, văd o atracție puternică. Dacă ești o persoană singură, văd faptul că îți dorești din tot sufletul și acum, chiar în momentul ăsta, dacă ar apărea cineva și te-ar cere în căsătorie, dacă ți-ar propune o relație serioasă, imediat probabil ai accepta. Bineînțeles, dacă îți place și ție de persoana respectivă. Dacă discutăm de muncă, aici văd că, sau în general în viața ta, nu știu, elementul central în relațiile tale în momentul de față ține de sărbători sau ține de zona petrecerilor, deci de petrecere, de ceva interesant. Uite, la baza manifestărilor tale, turnul, deci deja parcă ai explodat, deja știi ce vrei, deja ești într-o perioadă în care ce simți, aia spui. Ce simți, aia faci. Da? Turnul îmi spune că ai stat aici deoparte, ai fost într-o relație toxică, ai fost într-o perioadă toxică a vieții tale, în care tu nu ai putut să te exprimi. Și acum spui gata, rup tot. Și e interesant că ceilalți, să știi că se uită destul de ciudat la tine, pentru că ai nebunul aici. Adică ori ceilalți consideră că ai început să ai niște obiceiuri destul de ciudate. Nebunul îmi mai spune și de faptul că nu te interesează de nimeni și de absolut nimic. Faci doar ceea ce simți tu, nu te interesează de reguli, nu te interesează de ceea ce spune lumea. Ești într-o perioadă în care vrei să te manifesti cu adevărat. La locul de muncă, văd că ești într-o nouă etapă sau ești într-o perioadă în care reușești să crești sau poate lucrezi la un proiect nou, ceva inovativ, ceva schimbat, ceva nou. Dacă e vorba de o persoană, pur și simplu tu nu mai suporți, adică pentru tine deja e ca și cum ori s-a produs despărțirea,
ori e ca și cum deja sunteți în etapa aia nouă. Pentru tine prezentul nu mai contează, deja trăiești acolo, în viitor. Spui, a, da, nu vine viitorul la mine, merg eu la viitor. Și e bine, cealaltă persoană. A, și hai să-ți mai spun aici, uite, ce simți tu. Păi uite, tare mulți ai dori să mai afli lucruri legate de viața ta privată, de relația ta, de faptul că nu știu dacă apare cineva sau cum vor fi lucrurile de Revelion, de Crăciun sau într-o sărbătoare mare, că tu poți să vezi filmarea oricând e valabilă. Cartea poate să mai vorbească și de faptul că te apuci și faci un mic mare spionaj, faci acolo niște investigații, afli secrete. Dar, repet, ceilalți din jurul tău, uite, 2 de spade, nu știu ce să mai spună. Pur și simplu îi lași blocat pe toți. Da? Rămân ceilalți și se uită așa la tine și nu știu ce să spună. Dar nu știu ce să aleagă. Ai aici o puternică legătură cu cineva care ori nu prea comunică. E o persoană care are de luat o decizie foarte importantă și nu prea știe ce să facă. Poate e ceva legat de o femeie, văd aici. Ce gândește cealaltă persoană? Păi uite, cealaltă persoană se gândește, uite, are chef de distracție, vrea să se simtă bine. Dacă ești o persoană singură, vezi că în cadrul unui eveniment important care are loc la școală, la facultate sau la muncă, depinde unde ești tu, acolo ai ocazia să vină cineva. Și oricum o să te remarce, că cu nebunul aici, cu siguranță, ești de remarcat, ești în evidență dintr-o mare întreagă de oameni, asta nu-mi fac probleme aici. Dacă e vorba de o relație în care ești, păi persoana asta, uite, vrea să se distreze, vrea să se simtă bine, e împlinit alături de tine, dar fiind cu 3 de cupe, 4 de bâte, 4 de bâte. Repet, dacă ești o persoană singură, în cadrul unei petreceri, în cadrul unui eveniment, ai ocazia să cunoști pe cineva. Îmi vine să-ți spun să mergi la un spectacol de teatru sau la un concert, ceva de genul acesta. 4 de bâte aici poate să-mi spună și că această persoană se simte foarte bine alături de tine, se simte atrasă, se simte destul de bine. Un eveniment frumos, văd, în familia ta, în casa ta. Hai să vedem aici exact în viitor ce se întâmplă. Păi avem arcana majoră, moartea, o legătură cu zodia Scorpion. Dragilor, aici ceva se închide. Cartea asta vorbește de o închidere, ceva se transformă total. Se închide o relație, se închide relația, se transformă relația. Dar vezi că tot tu ești persoana. Da, ce să facem? Da, probabil ai suferit foarte mult aici și aia e. Uite, pentru că în viitor avem judecata. Tu ești cu judecata, celălalt cu 5 de spade. Deci vei spune niște lucruri și vei lua o decizie care va avea o influență asupra unui grup mai mare de oameni. Judecata vorbește și de un moment în care stai la masă cu cineva și discuți serios despre o situație anume, despre relația în sine. Da? Uite. Multă sensibilitate văd în viitorul apropiat pentru tine, o puternică legătură cu un suflet pereche, cu o persoană mai tânără, poate chiar să fie ceva legat de trecutul tău. Dar uite, cealaltă persoană o văd aici preocupată de muncă, da? Sau o văd preocupată de ideea aceasta de a repara relația cu tine. Vezi că dacă ești o persoană singură și cunoști pe cineva, atenție nu știu, la discuțiile pe care le veți avea, pentru că tu ai un curaj fantastic în perioada asta și s-ar putea să spui niște lucruri care să rănească. Da? Bine, tu le spui cu sinceritate, dar acum, na, știi cum e, că pentru cei mai mulți adevărul doare. Da? Uite, cineva vrea să repare, cineva vrea împăcare. Ce simți? Uite, 5 de monede. 5 de monede în inima ta îmi spune de faptul că te simți singur, neînțeles, abandonat în viitorul apropiat.
Atenție puțin și pe zona sănătății. Dar uite, această persoană vine către tine. Da? Uite, așa sunt cărțile, față în față. Uite, vine către tine, încearcă să te ajute, merge după tine pe stradă cu mașina, te urmărește, îți dă mesaje, vrea să discutați. Nu văd pe altcineva în viața acestui bărbat sau în viața acestei femei în următoarea perioadă, dar ideea e că tu o să cam explodezi aici. Da, vreau să văd ce e cu moartea, la ce se referă. Ce trebuie să știi tu cu cartea asta? Wow! Da. Unii, dacă sunteți la un loc de muncă în care nu vă simțiți bine, e clar aici că se închid lucrurile. Și uite, văd un final, o mutare, ceva se schimbă definitiv aici, să știi. E ca și cum vă și întâlniți și discutați lejer, da? Sau se transformă. Vă întâlniți la un drum, da? Sau chiar aveți niște discuții legate de un drum. Parcă e o femeie aici singură care pleacă undeva sau face ceva. Hai să vedem mai departe ce trebuie să știi. Uite, niște vești mai puțin plăcute legate de o instituție publică, legate de o căsătorie, da? De un noroc financiar sau de niște bani. Hai să vedem de ce ești tu aici singur, de ce te simți așa. Uite, se pare că tu ți-ai făcut niște așteptări de la omul ăsta, doar că mai durează, da? Nu, deci nu se împlinesc chiar acum. Ai avut încredere, ai avut tot felul de speranțe. E ceva legat de o a treia persoană pentru unii. Pentru alții, nu știu dacă te-ai așteptat să te căsătorești foarte rapid sau să te muți, nu văd așa ceva momentan. În schimb, de rupt relația, tu e posibil să iei cea mai mare atitudine. Hai să vedem cealaltă persoană. Cealaltă persoană, uite, se simte destul de trădată în legătură cu un drum. În urma unui drum pe care îl faceți, în urma unei discuții pe care o aveți. Uite, niște activități pe care le faceți împreună. Și această persoană o să se simtă lăsată la o parte sau poate îi se pare nedrept că are niște activități cu niște prieteni sau cu niște persoane din jurul său, nu știu. Uite, văd aici o întâlnire la o zi mare sau o întâlnire și un contract pe care cineva poate să-l semneze. Vezi că persoana asta nu simte lucrurile foarte profund. Da? Nu simte lucrurile foarte profund. Parcă atunci când iese cu tine undeva e într-un fel, nu știu, e o întâlnire pe care o văd aici la o casă mare și are legătură cu un cuplu. Ia să vedem ce repară omul ăsta aici, ce face, la ce lucrează. Ai legătură cu cineva care se concentrează foarte mult pe bani aici. Cel puțin în viitorul apropiat. Hai să vedem tu ce faci aici. Uite, mergi într-o călătorie de unul singur sau mergi într-o vacanță. Văd o puternică legătură aici cu un copil sau cu o persoană mai tânără, deci asta o să conteze pentru tine. Dar aici, repet, dacă lucrurile chiar nu funcționează între voi, nu știu cum vor fi. Uite, e vorba de o persoană falsă, da? Care va schimba tot. Dragilor, cam acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți
și de asemenea te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.